Salutare! Astăzi vom discuta despre fibră, sensul fibrei, cum vine, cum să urmărim când sculptăm, să mergem pe sensul fibrei și să nu mergem contra fibrei. Mici excepții, se poate merge și contra fibrei, dar depinde de lemn, depinde de dălți pe care le avem și cât de ascuțite sunt. Dar ok, ăsta este o bucată de stejar și fibra este așa. Deci este pe lungime. Acum, depinde că poate merge fibra în partea asta de la dreapta la stânga sau de la stânga la dreapta, în funcție de cum a fost debitat lemnul. Dar, haideți să începem prima dată să facem. Deci, așa, pe lungime este pe sensul fibrei, iar invers este pe latul fibrei. Așa. Și așa este pe lungimea fibrei. Ok. Să începem cu latul fibrei. Deci, cu V-ul nicio problemă, merge. Nu am nicio problemă. Cu o altă semirotundă, dacă mergem de latul fibrei, la fel, doar cu condiția să mergem drept, să fim perpendicular pe fibră. În momentul în care să folosim tot V-ul, ok, vedeți că nu am trasat drept, nu am tras drept, dar nu contează. Deci, am dat de-a lungul fibrei, aici unde dau creionul, aici este punctul de întâlnire a fibrei. Momentan nu mai putem merge așa sau invers, pentru că ne va sări fibra. Și atunci vom merge de la dreapta către stânga până aici la punctul de întâlnire, iar și invers vom merge de la stânga către dreapta. Deci, mergem pe sensul fibrei. Acum eu n-aș putea să dau așa, pentru că aș merge contra fibrei și ar sări. Dar dacă mergem de la stânga la dreapta, nicio problemă. Vedeți? Mergem așa și când venim invers. Iar eu dacă aș încerca să dau aici, uitați, se rupe pentru că venim contra fibrei. Și atunci tot timpul trebuie să fie undeva un punct de întâlnire. De exemplu, cum ar fi desenul nostru. Urmărim linia desenului și atunci avem punctul de întâlnire a fibrelor. Asta este pe linie dreaptă. Dar dacă avem să spunem haideți să facem un semicerc, doar o jumătate de cerc facem, nu avem nevoie de mai mult pentru a urmări fibra. Ok, să zicem undeva pe aici ar fi jumătatea la acest semicerc. Și atunci luăm o daltă în V și mergem cu dalta în V până aici, la jumătate. Dacă aveți dălți bune și ascuțite, ar putea merge, cel puțin cu V-ul, s-ar putea merge și contra fibrei. Dar mai bine veniți din partea asta la altă, exact ce am făcut aici. Venim din partea asta la altă și ne întâlnim aici la mijloc. Ok. Deci, așa ar fi punctul nostru de întâlnire. Și acum,
ca să facem pe partea exterioară, nu putem veni să coborâm așa, pentru că merge contra fibrei. Și atunci trebuie să venim de aici, de la bază, plecăm în sus. Deci partea exterioară. Și tot la fel ne oprim la jumătate. Și partea asta plecăm așa în sus. În partea asta, în partea stânga, este aceeași chestie ca și aici. Și ca să facem exteriorul, vom pleca tot la fel. De aici de jos, de la bază, să spunem, și vom merge către mijlocul de la semicercul nostru. Pe partea la interior este opus la astea alte două. Vom începe de aici, de la mijloc, și vom pleca undeva de pe aici, spunem, și vom merge în jos către bază. De aici tot la fel. Vom pleca în partea asta altă și ajungem aici, să zicem că aici linia asta este baza noastră. Și atunci, dacă începem de aici, vedeți? Merge super. Dacă aș continua înainte, deja vedeți că mi se așchează, deja merge în contra fibrei. Și atunci venim din partea asta la altă. Uitați, totul este tăiat frumos, nu ne rămân așchi, nu nimic. La interior e la fel ca la exterior, aceeași poveste. Deci, țineți minte tot timpul, chestia asta este valabilă pentru toate modelele. Ne vedem că ne vine o frunză sau cum avem aici, să vă arăt imediat pe acest melc. Acesta este degroșat cu mașina de frezat. Deci tot timpul țineți minte sensurile de mers la fibră. Și la interior este opusul, cum ar veni la exterior. Și aici la fel. Mergem în partea aia și ne adâncim în jos. Iar din partea dreaptă venim către partea stânga și tot la fel ne adâncim în jos. De exemplu, la acest melc, fibra este așa, cum este și aici, așa este și aici. Să iau o, de exemplu, daltă îngenunchiată și plecăm de la, ca să vă desenez, ca să... Deci, noi punem ca și cum ar fi un cerc complet și facem exact ca o țintă sau două crucilițe, cum vreți. Iarăși aici, ce v-am explicat aici, este valabil aici, la ăsta. Doar că aici era doar o jumătate, aici este tot întreg. Și atunci, de aici mergem pe fibră până aici, unde începe mielcul nostru. Deci, de aici și acum de aici coborâm în partea asta aici. Deci cum ar fi, l-am face din 4 secțiuni. Cum venim din partea asta la altă. Deci că dacă eu aș continua acum, eu merg contra fibrei. Nu știu dacă se vede. Vedeți? Aici deja am mers contra fibrei. Trebuia aici, deci aici trebuia să mă opresc.
veneam de aici până aici. Iar de aici am venit până aici, la dunga asta. Aici ne oprim. Iar așa cum continuăm, cum am făcut, să zicem, e ca o țintă, continuăm până aici. Ceva de genul acesta. Să iau un... Acesta este prea mare. Deci, aici. Și aici ne oprim. Venim de aici. Și ne-am oprit. De aici la fel. Și de aici mergem în partea asta. Aici normal trebuia o altă daltă, dar ca să vă arăt nu mai schimb acum. Deci tot timpul trebuie să o rămânim. Deci ce am făcut aici, cum ar fi un cerc complet, am făcut doar jumătate. Iar și aici a fost cercul complet. Deci aveam 4 sferturi. Deci ăsta venea 1, 2, 3, 4. Dacă venea tot cercul complet, cum e aici. Și aici am făcut pe secțiune. Deci tot timpul trebuie să țineți cont de așa ceva. Când faceți un cerc, semicerc, nu știu, faceți un model cu un cerc și cu un melc sau mai știu eu, nu știu ce vreți să faceți, dar tot timpul trebuie să țineți cont de acestea. Deci ca și aici, de exemplu. Că nu e nici drept, nici rotund. Prima dată începem cu V-ul tot timpul. Sau dacă avem de groșat cu o mașină de frezat, e mai simplu așa, dar mai durează mai mult până degroșăm. Normal, eu acum, când am mers cu V-ul, să o ridic. Deci, eu când am mers cu dalta în V, am mers încolo. Partea asta, să spunem, exteriorul, am mers pe fibră, deci l-a tăiat ok. Dar interiorul, de aici am mers contra fibre, pentru că fibra vine așa. Deci vine în partea asta aici. Și acesta este punctul nostru de întâlnire. Dar când începem o structură, ceva, mai tot timpul folosim o daltă în V. Sau dacă era de făcut, nu aveam, să spunem, nu avem o daltă în V. Și atunci luam dălțile care le aveam, semi-rotunde, drepte sau doar semi, și făceam ceva de genul acesta. Deci asta este una semi. Să începem cu aceasta semi. Și trebuia una mai... Dar eu vă arăt. Deci, eu am mers cu dalta, dar aceeași chestie ce am făcut și cu V-ul. Cu V-ul este mult mai ușor. Doar că cu V-ul trebuie să ținem contul că, vedeți, când am dat cu dalta, am tăiat cu dalta, am mers exact pe linie. Când mergem cu V-ul, deja se pierde din model. Și atunci, dacă avem de făcut așa, dacă avem ceva de făcut expre la o anumită mărime, dimensiune, spațiu, depinde de spațiu care îl avem, atunci ar trebui să venim cu V-ul undeva
pe aici, la vreo 2-3 mm, să mergem pe lângă. Pentru că când vom tăia cu dalta în V, se vede, ea este undeva, dacă o punem, ar fi un triunghi. Și atunci ar veni la fix tăitura pe aici. Dar eu n-am făcut așa, că aici tot timpul am mers cu V-ul, am mers exact pe desen, pe linia creionului. Și atunci, aici dacă am dat cu dalta, e aceeași chestie ce am făcut cu V-ul, tot la fel. Fibra vine așa și atunci de aici vom veni către linia noastră de întâlnire aici. Este punctul nostru de întâlnire la fibră. Iar din partea asta mergem încolo spre punct. Dar, ținând cont că este cumva așa mai pe diagonala fibrei, dar fibra tot încolo se va duce. Atunci vom putea merge cu dalta fără probleme. Și invers. Da, cred că dalta mea nu mai e așa ok. Deci, aici era linia noastră, punctul nostru de întâlnire. Iar eu am plecat de aici, am mers în sus, tăind încolo. Și de aici la fel, pentru că fibra vine așa, putem să tăiem în partea asta, să coborâm așa. Sau, dacă nu faceți așa, faceți pe secțiuni. Deci dăm o dată așa, mai dăm o dată aici, aici, aici. Și atunci mergem exact pe lungimea fibrei. Dar decât să facem așa, mai ok este așa și mult mai rapid. Sper că ați înțeles din această scurtă lecție. Acesta este esențialul care trebuie să țineți cont tot timpul. Când sculptați, eu am ales stejar pentru că se cunoaște mai bine când mergem contra fibrei. De exemplu, fibra noastră este așa. Și noi dacă am merge așa, deci nu mai e ok, se așchează, vedeți? Aici, când mergem încolo, deci ar trebui să venim invers. Să coborâm către partea asta de aici. Așa ar trebui să venim. Deci tot timpul țineți cont de aceste mici chestii ce vi am arătat, dar țineți cont de acestea. Acesta face cât se întâlnește în toate acestea, se întâlnește. Treaba cu cercul și cu sensul fibrei. Aici se vede cel mai bine cum merge pe sensul fibrei și să nu mergem contra fibrei. Sper că v-a plăcut. Sper că am fost pe înțelesul celor care mi-au scris că nu puteau identifica sensul fibrei. Sper că am explicat mult mai bine acum. Și dacă v-a plăcut, un like, o distribuire mă ajută enorm. Dacă nu sunteți abonat la canalul meu, vă rog să o faceți. Și cam atât. În rest, dacă aveți alte întrebări, alte nelămuriri, nu ezitați să lăsați un comentariu pe site sau pe pagina de Facebook sau aici în comentarii. Ok, până data viitoare.